Am văzut recent un video în care un tip spunea: "Nu mai băga totul sub preș, învață să spui nu, impune-te." Da, în teorie sună foarte bine, dar întrebarea mea și întrebarea reală este chiar atât de simplu să spui nu? Pentru că de multe ori problema nu este că oamenii nu știu să spună nu, problema este de ce nu pot spune nu. Și știți, în spatele acestui lucru există de multe ori frica de conflict, frica de a pierde oameni, frica de a pierde respectul sau frica de a nu mai fi acceptat. Am trecut și eu prin asta și vă povestesc toate astea din propria experiență. Și atunci această persoană începe să accepte tot. Acceptă mai multă muncă, acceptă responsabilități peste responsabilități, acceptă situații care o consumă. Și în timp apare stresul, apare epuizarea și uneori chiar burnout-ul. De aceea, înainte să înveți să spui nu, trebuie să înțelegi ceva mult mai important. Ce te oprește să spui nu? Dacă te afli într-o astfel de situație, îmi poți lăsa un mesaj în privat. Pentru că abia atunci poți schimba cu adevărat lucrurile. Deci nu doar la nivel de comportament, ci trebuie schimbat și la nivel de gândire.